vrea să vede bine. Vă dau aici, fac. Te duci la întoarcere, că nu mai poate să te și pot că ai. Da, drăbă, ce are metru și ceva? Acolo are metru și ceva. Aha, să vezi. Dacă mai era poșchetea mai încolo, ia uite când am pus-o. Asta cât am pus-o la ăștia aici. Să vezi? Dacă nu tăia, era jală. Să vedem vrei care, un loc care 2 metri și ceva. Băi, ce nu a făcut ăștia loc decât pentru o singură mașină? Nu vrea și vede bine că e umbra de la zăpadă. Se vede mai mult pe partea stângă. Aha, nu să vedem. Și lăsăm în pădurea asta aici cu el. A văzut? Văd, văd. Are 3 metri. Are lejer? 3 metri. Am stilat, am. Nu se vede mult.